Abel! Așa. Opreți-o! Pas! Hai bă, dă-i la noi, bă! Bravo! Da, Robi! Hai, ia uite, Vladimir, vitează! Vitez, Vladimir aici! Hai, bă, nu lovim, nu lovim! Nu lovim, nu lovim, nu lovim! Nu lovim, nu lovim! Nu lovim! Du-te, da față, da față, Abel! Hai, Abel, du-te, uite, hai, băi, să punem mâna pe Abel! Uite! Albastru! Da, bate Abel! Matei, vino aici la pas, Matei! Dă-i mai aici, bă, bă! Bă, Abel, bă, speriatule! Fii calm, calm, că nu se întâmplă nimic, nu se sperie. Uite, ce mai început la fiecare. Da? Dă-l Vladimir, nu se sperie. Hai, Vladimir, driblează, driblează, Vladimir, driblează! Da, aut albastru, da, bravo! Hai, dă-l Vladimir! Da, da, joacă, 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 du-ți! Matei, sus, bă, băgați unul la altul, Matei, ai înapoi! Pas, pas, că-am robit pas! A, oprește-o! Ia uite, ia uite, ia uite! Hai, iau cu tine, iau cu tine, bravo! Bravo, vezi că mă să mai găsă unul ca tine, bravo, hai, cu alecări! Nu mai băgați amnecat că vă loviți. Ia, bă, bă, tot, bă, tot, da? Ia mai băgați amnecat că vă loviți. Bă, uite, Abel, hai, Abel! Hai, Abel! Ușor, ușor, ușor! Ușor! Dă-i mă par! Ia-o tine, rog! Te-am mulți rău de tot. Aut, albastru. Hai, albastru, nici aici, hai! Uite, dă-l, bă, nu mă știu! Bă, vă știți de ce se putea? Cresta, că n-are creier. Eu vreau să zice să vâlte roșia, că n-are creier. Dacă nu știa matematică. Da, Robi, da! Au, bate-i verdele! Dă-te înapoi, Robi! Roberto, ce faci eu pe acolo? Nu știu că... Matei! 6! Și eu sunt în clasa 1. 3 plus 3 ori 3 și 3 ori... Da, eu! Du-i pe poartă! Hai, Matei, la poartă, la poartă! Du-te, du-te! Hai, Matei! Hai, Matei! Calm! Da, Vladimir! Vladimir! Vladimir, oprește mingea, Vladimir! Dă-i, dă-i, Matei! Matei! Abel! Mă țin un om, uite fața ta, hai! Rămâi aici, Matei! Opre mingea! Ia-o cu tine, Robi! Hai, Robi! Hai, Robi! Hai! Nu te grăbi, nu, oprește-o! Ce faci? Bă, arunat pui, bă! Acum a venit, bă! Acum a venit de golul 2015. Da, e de 2015, dar ia, acum a venit. Bravo, bă, bravo! Robi! Bine ai încercat, bravo! Așteaptă, Vladimir! Vladimir! Dă-i înapoi! Bravo! Da, Robi! Bravo! Oprește-o! Vladimir! Oprește-o! Matei, aleargă, Abel! Matei! Ei bat, bă, ei bat! Trei pata lui Vladimir! Robi! Robi! Stai în joc! Așteaptă, Robi! Dă-i lui Robi aici, hai! Vino aici, Matei, dă-i aici! Dă-i bă aici! Aici! Dă-i bă! Și eu am așa! Bravo! Hai, Matei! Un picior pe mine! Ușor! Ale mele sunt... Nu mă ridic, de ce ai găsit? Da? 2015 ăsta, dar abia a venit. De-aia e așa mai... Dar ce fizic are? Hai, bă! Hai, nu nimic! Fața la șor! Hai, bă! Bravo! Vladimir! Ăla e 2016. Vladimir! Vladimir, mingea la centru, bravo! Bravo! Hai! Hai, joacă! Hai, bă, joacă, bă, cu tupeu! Hai, bă! Aleargă, Abel! Vladimir, nu lovim! Du-te, Vladimir! Hai, Matei, mingea! Hai, Robi! Da, Robi, iau aici! Bravo, iau! Nu mai intra în amânecare, te rog! Du-te, Robi! Aaa, Măreau! Marie! Bravo, bă! Hai, Robi! Bravo!
Bravo, băi. Băi, identic, hai mă mai sus, băi Matei, mai sus, Matei. Abel, hai mă. Hai, nu lovim. Bravo, Robi, iau puțin. Bravo, Răzvan. Portarul. Calm. Hei. Oprește-o, Abel, oprește-o. Bravo, Abel, bravo. Matei, urcă, Matei. Matei, Vladimir. Robi, aici. Oprește, atacă mingea. Da, Matei, bravo, Matei. Bravo. Dă-te înapoi, Robi. Rămâi aici, Matei. Simplu, față. Din prima, Robi. Bravo, singur, oprește mingea. Oprește, du-te la poartă, fără frică. Du-te. Intră-i. Bravo. Șut, Vladimir. Hai la oameni, că a fost corde. La oameni, ține la oameni. Vladimir! Albastru. Bravo, Răzvan. Cameră! Robi, tocmai. Ușor. Hai, Matei, șut. Matei. Nu lovim! Da, Robi, bravo, bravo! Da, Robi, lasă afară! Bravo! Matei, bate, am zis! Bați out! Robi, du-te ultimul acolo, Robi! Hai, dă-l lui Robi, ușor! Simplu! Bravo, aici! Da, Matei, totul bați, Matei, totul bați! Matei, te uiți după Vladimir! Vladimir! Oprește, Vladimir! Mă, ăla-i Vladimir! Du-te! Nu mai aruncăm, Vladimir, nu ne mai aruncăm! Pas! Bravo, pas! Stai acolo, Robi, ai mingea! Da, bravo, Matei, bravo! Ia-o, Vladimir, pe poartă! Hai, Vladimir, nu aruncă! Nu, fără faul! Hai, Vladimir, fără frică! Matei, dă-i, oprește, Matei! Vladimir, vino aici! Băi, dă-mi aici! Păi se bine! Și eu sunt la și de sunare! Dacă nu mai poți, te schimbă. Vine bomba, Marie! Pas! Schimbă! Aici! Bravo! Ușor, Vladimir, mai încet, Vladimir! Ia aici! Mă, ușor, ia o tine, Matei! Pasă partea aia! Oprește-o! Aaa, Marie! Bravo, băi. Robi, e vinovat. Doamna, să mergi, dar nu, Robi. Hai, față, Vladimir, tare pe jos, Ține-l! Hai, Vladimir! Calm, Robi. Fă șut! Șut! Abel, hai vino la mine. Hai, David, fără frică, David, stai în fața acolo, David. Hai, bravo. Vino, bă, și tu, bă, tu joci tu fost. Tu ești bun. Hai, bă! Oprește-o, Robi! La poartă, Robi! Calm! Bă, Vladimir. Dă-i-o! Hai, bă, hai, David! Ușor, nu lovim! Hai, ia mingea! Vladimir! Nu ne mai aruncă la... Bă, Vladimir! Bă, ia uite la mine, n-ai făcut nimic? N-ai făcut nimic, are dreptate, nimic. Băi, Robi! Nico, te pitulagi după ăla să nu te bag, vino bă cu Nico, vino cu
Să băgă după pom. Stau la umbră. Că nu văd. Ia-o cu tine, dă-o, dă-o! Am fost prins, bă. Bravo, portarul, portarul! M-am dus după Hop, copac. calma, Du-te, mica. David! Că nu pot uite din față. Fața la soare. Robi, ne dai emoții! Vladimir! Bă, Vladimir! Tu, lasă că e bat verdele. Băi, Vladimir, bă! Aia n-a vrut că să lovesc, n-a vrut. Vino, bă, Nico, ești un coa. Nico, bă, vino, bă, speriatule! Aruncă! Ce, mă, să frică? Băi, și atunci... Nu lovim! Vedeți cum ținem oamenii! Robi! Ai grijă! Sus! Bravo, bă! 3 de 5. Bă, să frică! Matei! Matei! Ușor! Robi! Aruncă! Aruncă! Ușor! Prinde-o, Robi! O, așteaptă să te marche, Robi! Robi! Matei! Ia la mine, Matei! Matei! Unde te duci, Robi? Oprește-o! Robi! În margine! Simplu! Bravo! Hai, David! Hai, David! Driblează! Fără frică, David! Bravo, David! Hai, David! Alergă! Alergă, David! Hai, mă! Da, auzi, bate Vladimir! Bă, Roberto! Vino aici! Bă, vino! Speriatule! Vino aici! Portarul! Ia-o cu tine! Rămâi, da! Rămâi, Vladimir, rămâi! Vladimir, rămâi! Ultimul! Hai, Robi, fața lui! Bravo! Hai, Vladimir, la poartă, la poartă! Hai, David, dă-o, dă-o! Aici, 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 aici! Ia-o cu tine! Ia-o cu tine aici! Bravo, bă! Hai, Vladimir! Hai, Vladimir, hai piciorul! Hai, iei mingea, iei mingea, iei mingea, iei mingea! Iei, mă, mingea, mă! Hai, David! Hai, mă, iei mingea! Desene animate! Pas! Bravo, bate! Bagă-te! Bagă-te! Haide, mă! Fete figură! Băi! Roberto! Rămâi bă acolo! Roberto! Ține un om! Hai la hai, David, aer! David, aer! Hai, David! Da, albastru! Robi! Bate tu, albastru, bate out! Roberto, urcă sus aici unde spun eu. Robi! Sus, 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 sus! Robi! Ține, Răzvan! Dă-te mai înapoi, mai înapoi. Păi, Robi, ia! Ia uite! Ține-l, Răzvan, ține la el! În spatele tău, în spatele tău! Oprește! Hai, David, hai, David, hai, David! Hai, David, fără frică! Hai, Roberto, ia! Hai, Roberto, alergă! Hai, Roberto, alergă! Hai, Cristiano, bravo! Vezi în spate, Vladimir! Calm! Ia-i mingea, David! Bravo, David, oprește-o! Vladimir! Omul! Hai la el, Robi! Pindu! Aruncă! Până poartă, Robi, până poartă, aici! Bagă-te, bagă-te! Aici, Bagă aici. piciorul! Nu te uiți la mine ca mămăliga! Hai, băie, mingea! Simplu, Robi! Hai, vino aici, David! Hai, David, fără frică, bagă mâna, David! Hai, David, sus! Hai, Robi, mingea! Bravo, Robi! Robi! Bă, trai, ieși! Da, ultima parte.
dau pas de asta. Bă, mă lasă o minut să-ți bag și pe sau. Hai, hai mingea, David! Gata, gata. Bravo, David, mai las. Hai, mai. bravo, gata. Hai la mine, bravo copii, hai la mine, haide. Care... Calm, bă, stați calm. Nu, e că tu... Bravo copii, bravo.